găsit la un nou episod de pe acest canal și astăzi o să jucăm 2v2 cu shotgunele. Haideți să începem! Ok, acum se încarcă harta, e destul de bine. Așteptăm, că n-avem ce face. Tan, tan, tan. O să așteptăm cam mult timp. O să pun pauză pe videoclip și revin când intru pe hartă. Ok, am intrat și deja m-a și omorât. Dacă nu cred că e corect. Bun, am omorât și eu pe el. O să încerc să urc pe casă, n-am urcat niciodată. Măcar am urcat în pod. E ceva. O să-i omor de aici de pe geam, dacă se pot. Sau nu. Trage de mine cineva. O să încerc să cobor pe scări. O să-l omor pe ăsta pe cap. Dar m-a omorât că s-o respawnat și ca prin minune o devenit. Nu mai fost AFK. Mergem la celălalt. Bun, sper să nu luăm reper. Nu mai zic nimic. Da. Ok. Mergem iarăși. Nu. Nu înțeleg de ce eu nu pot să nimeresc. Nu sunt bun cu shotgunele, asta o să recunosc. Deci, dacă o să dați de cineva dintre abonații mei 1v1 cu mine și o să ne pice shotgunele, cred că o să joc foarte prost. Mai ales la apropiere. Eu sunt bun cu shotgunele de depărtare. Revin când mă respawnez, dragilor. Ok, și m-a respawnat. Opa, e în casă. A ieșit pe ușă și eu o să... Sau mai bine nu-i dau finish-ul. Pentru că o să dau grenadă și o să-l omor repede pe ăsta. Și când o să se respawneze, o să moară direct. Sau poate că nu. Mamă. Un moment foarte greu. Am reușit să-l împușc. Ok, am făcut o schemă care vă rog frumos să nu încercați să pățiți la fel ca mine. Să-mi dai finish-ul cu tigaia. Să-i dau revive colegului meu. Revin sau nu mai pun pauză și îl omor direct. M-a împușcat pentru că am stat pup, cum se zice la noi în Maramureș. Și o să încerc să îl omor. Haide încoa. Cred că vine după mine. Sau după celălalt colega meu. Wow, ce mi-a dat. Revin când mă respawnez. Sau... nu mai pun pauză de videoclip. Pentru că m-a respawnat. O să sparg așa. Uai, ce aproape eram. Ok. M-a omorât. N-am făcut bine ceea ce am făcut.
omorât. Sper să-mi dai revive. O să fim serios. Revin că mă respawnez, o să pun pauză pe videoclip. Se pare că nu mă respawnez, îmi dă... N-am numărul 2 revive. O să trag. Sau nu. Revin să mă respawn. Așa m-a respawnat și vin și eu în ajutor, dar se pare că eu am nevoie de ajutor, nu colegul meu. Și ne omoră pe amândoi. Cred că runda asta totuși o să fie câștigată de noi, mai mult ca sigur, pentru că e 2-1 o să câștigăm. Chiar dacă eu nu știu să joc bine. Am stat în mare suspans, credeți-mă. Cred că o să moară de la grenadă. Nu? Nu. O să încerc să joc mai bine. Dacă când, nu știu. Revin că mă respawn. Așa au încercat ăsta să mă moare, să-mi dai finish mai exact, dar na. Nu s-a putut și... Victory! Bine! Ok, o să jucăm și pe altă hartă, unde sunt 2v2 cu AVM și M4. Harta pe care am jucat-o videoclipul trecut. Uite, aceasta. Și haide să începem. Ok, acum ne bagă și pe hartă. Și deja m-a și omorât, chiar când m-am spawnat. Serios, oameni buni. Cine s-ar fi gândit? O să fie o rundă lungă. O să pun dincolo și o să-i sniperez ca de obicei, cum am făcut și videoclipul trecut. Sper că să fie bine. Am pus și mark location, că nu trebuia. Bun, i-am împușcat. O să dau finish-ul la number 1. Bun, am dat 65% damage. L-am pus pe jos, pe ălalt. Era să-l nimeresc și el pe mine, m-a nimerit și eu pe el era să-l nimeresc, dar din păcate eu tras el prima dată și apoi eu. Revin, mă respawn. Deci fiți atenți ce s-a întâmplat până acum. Colegul meu și un adversar au mers împreună în mașină. What? Ok, vine el la noi și eu o să mă duc la ei. Ca de obicei. Planurile mele. Știți la ce m-am gândit? Când trec în cealaltă bază, la mine să mă urc pe un avion, elicopter dacă reușesc. Dar din păcate m-a omorât. Și number 1, habar n-am ce face acolo. Da, l-a omorât și pe el. Ok, o să încerc să merg pe elicopter. Te rog, funcționează.
Da, nu sare mai mult. Deci nu reușesc. Au, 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 au. Mi-a dat cotigai în cap. Știți la ce m-am gândit eu? Când o să joc o rundă întreagă, rundă normală, să fac niște ouă pe tigaie. Cum s-ar zice, ochi prăjit. Pe aici mi-e zona pe mine. A venit aici, nu-i bine, nu-i bine. Nu, nu pe tura mea. Ok. M-a omorât și pe mine și pe number one. Cred că ar trebui la harta asta să se bage un mod în care să știi când cineva e pus jos și altcineva care e în picioare. În momentul de față doar la mine se vede că number one e culcat, nu de tot, gen la pământ pus. Dar ceilalți nu știu când. Era să... Ok, m-am omorât, am făcut ceva ce nu trebuie, am luat de fiat și da. Ne revedem data viitoare.